Pelerinul rus, povestirea a treia. Înainte de a ieși din Irkutsk, am mai trecut odată pe la binefăcătorul meu, cu care adesea am stat de vorbă și i-am zis: iată, acum sunt hotărât să merg la Ierusalim. Am venit ca să-mi iau rămas bun și să vă mulțumesc pentru dragostea creștinească pe care mi-ați arătat-o mie, un nevrednic pelerin. El mi-a zis: Dumnezeu să-ți blagoslovească drumul, dar tu nu mi-ai zis până acum nici cine ești, nici de unde vii. Eu am auzit de la tine multe cu privire la călătoriile tale. Aș fi curios să aflu câte ceva despre viața ta, dinainte de a fi pelerin. Bine, vă voi povesti și aceasta cu plăcere, căci nu e o poveste lungă. M-am născut într-un sat din gubernia Orlov. După ce ne-au murit părinții, am rămas doi frați, eu și fratele meu mai mare. El avea 10 ani, iar eu 2 sau 3. Bunicul ne-a luat la el acasă să ne crească. Era un bătrân înstărit și cinstit. Avea un han la drumul mare și, pentru că era un om bun, se opreau mulți drumeți la el. Noi trăiam acolo, la el. Fratele meu era isteț și alerga mereu prin curte, iar eu mă învârteam mai mult pe lângă bunicul. În zilele de sărbătoare mergeam cu el la biserică, iar acasă el ne citea adesea din Biblie, chiar din aceasta pe care o am acum la mine. Fratele meu, când a crescut, s-a stricat, s-a deprins să bea. Pe atunci aveam 7 ani. Odată, stând culcat cu fratele meu pe cuptor, m-am răncit și mi-a vătămat mâna stângă. De atunci am rămas beteag. Mâna mi s-a uscat cu totul. Bunicul, văzând că n-am să fiu în stare să muncesc la câmp, a început să mă învețe să scriu și să citesc și, deoarece nu aveam abecedar, mă învăța chiar după această Biblie. Astfel, îmi arăta care este litera A, mă punea să alcătuiesc cuvintele și să însemnez literele. În acest fel, nici eu nu știu cum, tot repetând după el, am învățat după oarecare vreme să citesc. Și, în sfârșit, când bunicul n-a mai văzut bine, adesea mă punea să-i citesc din Biblie, iar el asculta și mă îndrepta. Nu rare ori se oprea la noi secretarul comunei, care avea un scris foarte frumos. Mă uitam la el și îmi plăcea cum scria. Tot uitându-mă după el, am început să rotunjesc literele, iar el îmi arăta cum să scriu. Îmi dădea cerneală și hârtie, îmi ascuțea penele. Astfel am învățat și să scriu. Bunicul era bucuros de acest lucru și mă povățuia în acest fel: iată cum Dumnezeu ți-a descoperit cititul și scrisul. Mulțumește-i Domnului pentru aceasta și roagă-te mai des. Astfel noi mergeam la toate slujbele bisericii, iar în casă ne rugam foarte des. Mă punea să zic: miluiește-mă, Doamne, Dumnezeule. Iar el cu bunica băteau metanii și stăteau în genunchi. În sfârșit, când am împlinit 17 ani, bunica a murit. Bunicul mi-a zis: noi am rămas fără gospodină în casă și nu putem să ne gospodim fără o muiere. Fratele tău mai mare a luat o razna. Aș vrea să te însor. Eu am refuzat pentru că mă știam infirm, dar bunicul a insistat și m-a însurat. Mi-a ales o fată serioasă și bună de 20 de ani. A trecut un an și bunicul s-a îmbolnăvit de moarte. Chemându-mă, și-a luat rămas bun și mi-a zis: îți dau casa mea și toată moștenirea. Trăiește cinstit, nu înșela pe nimeni și, mai presus de toate, roagă-te lui Dumnezeu, căci toate sunt de la El. Nu-ți pune nădejdea în nimic în afară de Dumnezeu. Mergi la biserică, citește Biblia și ne pomenește pe noi, pe mine și pe bunica ta. Uite, îți dau și bani, 1000 de ruble. Păstrează-i, nu-i cheltui fără rost, dar nici zgârcit să nu fii, dă săracilor și bisericilor lui Dumnezeu. Astfel a murit și el și eu l-am înmormântat. Fratele meu mă invidia, pentru că bătrânul îmi lăsase mie averea și curtea. Se mânia pe mine și atât de mult l-a întărâtat vrășmașul, încât gândea să mă omoare. Într-o noapte, pe când dormeam și nu era niciun călător, a spart camera unde se păstrau banii. I-a scos din ladă și a incendiat magazia. Noi ne-am trezit doar când toată casa și curtea erau cuprinse de flăcări.
reușind cu greu să scăpăm pe fereastră, numai cu ceea ce era pe noi. Biblia se afla sub cap și am luat-o. Uitându-ne cum ardea casa, vorbeam între noi. Slavă Domnului, bine că am salvat Biblia. Aveam cu ce să ne mângâiem în amărăciunea noastră. Astfel ne-a ars toată averea. Fratele meu a plecat de la noi fără să știm încotro. De-abia mai târziu am aflat, când a început să cheltuiască și să se laude că a furat banii și a dat foc casei. Noi am rămas goi și desculți, adevărați cerșetori. Am împrumutat cu chiu cu vai niște bani și ne-am făcut o colibă unde trăiam ca niște oameni săraci lipiți pământului. Soția mea se pricepea bine la lucrul de mână. Țesea, torcea, cosea, lua de lucru de la oameni, se ostenea zi și noapte, hrănindu-mă pe mine, iar eu, din pricina infirmității mele, nu eram în stare măcar să-mi plătesc o pincă din coajă de tei. Ea torcea, țesea, iar eu ședeam lângă dânsa și citeam din Biblie. Ea asculta și uneori plângea. Eu o întrebam, de ce plângi? Să-i dăm slavă lui Dumnezeu că trăim. Atunci îmi răspundea, în Biblie sunt toate așa bine scrise, încât te smeresc până la lacrimi. Ne aduceam aminte de porunca bunicului și o urmam. Posteam adeseori, în fiecare dimineață citeam acatistul Maicii Domnului și noaptea băteam câte 1000 de metanii, ca să nu fim ispitiți. Și astfel am trăit liniștiți 2 ani. Dar ceea ce este surprinzător e că, deși nu aveam idee de rugăciunea lăuntrică, care se săvârșește în inimă, deși nu auzisem niciodată de lucrarea ei, ci ne rugam simplu doar cu gura și băteam la metanii fără niciun tâlc ca niște bușteni, totuși exista o plăcere de a face rugăciunea. Iar rugăciunea, chiar lungă, exterioară și fără sens, nu ni se părea grea, ci o făceam cu bucurie. Se vede că e adevărat ceea ce mi-a spus un duhovnic, că există înăuntrul omului o rugăciune tainică despre care nici el însuși nu știe cum se produce singură, de la sine, în suflet, într-un chip necunoscut și trezește către rugăciune pe care fiecare o face cum poate și cum știe. După 2 ani de viață trăită în acest fel, deodată soția mea s-a îmbolnăvit, fiind cuprinsă de o puternică febră. Iar după ce s-a împărtășit, a doua zi a murit. Am rămas singurel. De lucrat nu puteam lucra nimic, eram nevoit să umblu prin lume, dar mi-era rușine să cer de pomană. Pe deasupra m-a năpădit o tristețe atât de mare, pricinuită de moartea soției mele, încât nu știam încotro s-o apuc. De se întâmpla să intru în colibă și să văd îmbrăcămintea ei sau vreun lucru oarecare, începeam să plâng în hohote până cădeam jos, leșinat. Din pricina mâhnirii n-am mai putut suporta să locuiesc în colibă și de aceea am vândut-o cu 20 de ruble, iar îmbrăcămintea mea și a soției am împărțit-o săracilor. Datorită infirmității mele, am căpătat un buletin de dispensă pe termen nelimitat și, luându-mi îndată iubita mea Biblie, am pornit unde am văzut cu ochii. Ieșind în drum, mă gândeam încotro s-o apuc. Mă voi duce mai întâi de toate la Kiev să mă închin plăcuților lui Dumnezeu și să cer ajutorul lor în necazul meu. De îndată ce am luat această hotărâre, am simțit o ușurare și am ajuns la Kiev cu bucurie. Sunt 13 ani de când călătoresc neîncetat prin diferite locuri. Am umblat pe la multe biserici și mănăstiri, iar acum rătăcesc mereu, îndeoseb pe întinsele stepe și câmpii. Nu știu dacă va binevoi Domnul să ajung la Ierusalim. Acolo ar fi timpul, dacă va fi voia lui Dumnezeu, să mi se înmormânteze oasele cele păcătoase. Dar câți ani ai? 33 de ani. Iubite frate,
ai împlinit vârsta Domnului nostru, Iisus Hristos. Sfârșitul povestirii a treia. Povestirea a patra. Iar mie a mă lipsi de Dumnezeu bine este a pune în Domnul nădejdea mea. Psalmul 72 cu 27. Omul propune, iar Dumnezeu dispune. Cu aceste cuvinte am venit încă o dată la binefăcătorul meu. Credeam că astăzi voi merge întins spre Sfânta Cetate a Ierusalimului, dar iată că s-a întâmplat altfel. Un lucru cu totul neprevăzut m-a oprit pentru încă 3 zile în loc. Eu n-am avut răbdare să nu vin din nou la dumneavoastră ca să vă spun acest lucru și să vă cer un sfat. După ce mi-am luat rămas bun de la toată lumea, am pornit cu ajutorul lui Dumnezeu pe calea mea și în momentul în care voiam să trec bariera am văzut că la poarta ultimei case stătea un cunoscut, care era pelerin ca și mine și pe care nu-l mai văzusem de vreo 3 ani. După ce ne-am salutat, el m-a întrebat încotro plec. I-am răspuns: eu aș dori, dacă e după voia lui Dumnezeu, să mă duc la vechiul Ierusalim. Slavă Domnului, mi-a răspuns el, iată că aici ai un tovarăș bun de drum. Dumnezeu să fie cu tine, am spus eu, dar nu știi că am obiceiul și să călătoresc întotdeauna singur? Ascultă-mă, eu știu că acest însoțitor are să-ți placă. Și ție și lui vă va fi bine împreună. Uite, vezi, tatăl stăpânului acestei case la care lucrez merge, așa cum s-a făgăduit, tot spre vechiul Ierusalim și are să-ți fie pe plac. El e un bătrân negustor din orașul acesta, om bun și surd cu desăvârșire, așa că oricât ai striga, nu te poate auzi. Dacă vrei să-l întrebi ceva, trebuie să-i scrii pe hârtie și atunci îți răspunde. El și în casă e mereu tăcut, iar tu îi vei fi lui de folos pe drum. Băiatul lui îi dă un cal și teleguță până la Odessa, ca să le vândă acolo. Deși bătrânul dorește să meargă pe jos, din pricina bagajului și a darurilor pentru mormântul Domnului, va merge cu calul și tu ai să-ți poți pune traista tot aici. Ia gândește-te acum, cum ai să poți lăsa un om bătrân și surd să pornească la drum cu teleguța pe o cale atât de lungă? Am tot căutat o călăuză, dar toți cer o sumă prea mare. Ba chiar e periculos să lași să plece cu un om necunoscut, căci are cu dânsul și bani și lucruri. Frate, primește propunerea mea și cu adevărat va fi bine. Hotărăște-te pentru slava lui Dumnezeu și pentru dragostea de aproapele. Eu, la rândul meu, am să-i încredințez pe stăpânii mei că ești un om de nădejde și ei or să fie nespus de bucuroși. Sunt niște oameni buni și țin foarte mult la mine. Sunt 2 ani de când lucrez la ei. După ce am vorbit astfel la poartă, m-a condus în casă la stăpân. Văzând că este o familie cinstită, am primit propunerea lor. Și acum am și hotărât că a 3-a zi de Crăciun, dacă o să vrea Dumnezeu, după Sfânta Liturghie, să pornim la drum. Iată ce întâmplări neprevăzute se întâlnesc pe calea vieții, dar numai Dumnezeu și Sfânta lui Pronie conduc faptele și gândurile noastre, precum este scris, căci Dumnezeu este Cel ce lucrează în voi și ca să voiți și ca să vă săvârșiți după a Lui bunăvoință. Filipeni 2 cu 13. Ascultând acestea, binefăcătorul meu mi-a zis: mă bucur din toată inima, prea iubite frate, că Domnul a rânduit așa, pe neașteptate, să te mai văd odată, într-un timp atât de scurt. Și fiindcă acum ești liber, eu te voi găzdui mai multă vreme cu dragoste, iar tu îmi vei povesti mai multe din întâmplările tale, pline de învățătură, pe care le-ai întâmpinat în lunga ta cale de pelerin. Deci ți-am ascultat cu plăcere și cu luare aminte și celelalte povestiri de mai înainte. Sunt gata să fac cu bucurie ceea ce îmi cereți. Au fost multe, de tot felul, și bune și rele.
Nu va dura mult ca să le povestesc pe toate, căci multe dintre ele le-am uitat. Nu m-am silit să țin minte în mod special decât pe acelea care erau povață și îndemn spre rugăciune pentru sufletul meu trândav, iar pe celelalte, a rare ori, le țineam minte, sau mai bine zis, căutam să uit cele trecute, potrivit cu învățătura Sfântului Pavel, care zice: uitând cele ce sunt în urma mea și tânzând spre cele dinainte, alerg la țintă, la răsplata chemării de sus, a lui Dumnezeu întru Iisus Hristos. Filipeni 3, cu 14. Ba chiar și răpăsatul, fericitul meu duhovnic, îmi spunea că piedicile rugăciunii inimii năpădesc din două părți, din dreapta și din stânga, adică de nu va izbuti vrăjmașul să ne întoarcă de la rugăciune prin gândurile deșarte și prin cugetele păcătoase, atunci aduce în amintire gânduri pline de învățătură sau insuflă idei frumoase, numai ca să ne abată cât de puțin de la rugăciune, pe care el nu o poate suferi. Și aceasta se numește răpire din partea dreaptă, în vremea când sufletul, disprețuind vorbirea cu Dumnezeu, se întoarce către plăcuta vorbire cu el însuși sau cu făpturile. De aceea el m-a învățat ca în timpul rugăciunii să nu primesc nici cea mai frumoasă gândire duhovnicească, ba chiar după trecerea zilei, dacă ți se va întâmpla să vezi că ți-ai petrecut vremea mai mult în gânduri și vorbiri ziditoare decât în rugăciunea inimii, care se face fără închipuire și care este adevărata rugăciune, atunci să socotești că și aceasta e ceva care întrece măsura sau care dezvoltă o lăcomie duhovnicească, îndeosebi la începători, care au nevoie să cumpănească vremea petrecută în rugăciune, mai mult decât vremea petrecută în ocupațiile cu alte fapte de dreptate. Totuși e cu neputință să le uiți pe toate. Unele întâmplări s-au întipărit atât de adânc în memorie, încât chiar dacă multă vreme nu-ți aduce aminte de ele, sunt totuși vii în amintire, ca de pildă acea familie vlavioasă, la care Dumnezeu m-a învrednicit să rămân câteva zile. În timpul călătoriei mele prin gubernia Tobolsk, mi s-a întâmplat să trec printr-un oraș. Îmi rămăseseră foarte puțini posmagi și de aceea am intrat într-o casă pentru a cere pâine de drum. Stăpânul mi-a zis: slavă Domnului, ai venit la timp. Nevasta mea a scos chiar acum pâinea proaspătă din cuptor. Ține aici o pâine caldă și roagă-te lui Dumnezeu și pentru noi. După ce le-am mulțumit, am început să-mi rânduiesc pâinea în traistă, iar gospodina, văzându-mi traista, mi-a zis: ce sac rupt, s-a tocit de tot, o să ți-l schimb, și mi-a dat un sac tare. Le-am mulțumit din suflet și am plecat mai departe. Am intrat într-o băcănie de mărunțișuri, unde am cerut puțină sare, iar negustorul mi-a umplut un sac mic. Mă bucuram cu Duhul și mulțumeam lui Dumnezeu pentru că îmi scotea în cale mie, nevrednicului, niște oameni atât de buni. Iată, mă gândeam eu, acum n-am nicio grijă de hrană pe timp de o săptămână. Voi dormi și voi fi mulțumit. Binecuvântează, suflete al meu, pe Domnul. Trecând vreo 5 verste dincolo de oraș, am intrat într-un sat sărac așezat chiar lângă drum, cu o bisericuță de lemn însă bine împodobită pe din afară. Trecând pe lângă ea, am dorit să mă închin și, intrând în pridvor, m-am rugat. Nu departe de sfântul locaș, lângă o băltoacă se jucau 2 copilași de vreo 5 sau 6 ani. Mă gândeam că sunt copiii preotului, cu toate că erau mult prea bine îmbrăcați. Rugându-mă, m-am dus mai departe. Nu am făcut decât vreo 10 pași de la biserică și deodată aud în urma mea un strigăt: sărăcuțule, sărăcuțule, mai stai puțin! Cei ce strigau și alergau spre mine erau copilașii pe care îi văzusem, un băiețaș și o fetiță. M-am oprit locului, iar ei, apropiindu-se, m-au apucat de mână. Vino cu noi la mămica, ea iubește pe cerșetori. Eu nu sunt cerșetor, le-am spus, eu sunt pelerin. Dar ce ai în sac? Aici țin pâinea mea pentru drum. Ba nu,
să mergem negreșit la maica să-ți dea bani de drum." "Dar unde este maica voastră?" am întrebat eu. "Uite, în dosul bisericii, dincolo de boschet." Copilașii m-au dus într-o grădină foarte frumoasă, în mijlocul căreia se afla o casă mare, boirească. Am intrat în sală. Ce curățenii și ce podoabe se aflau acolo. Și iată că ne ieși în întâmpinare, în grabă, stăpâna casei. "Te rog frumos, poftește înăuntru. De unde te-a trimis Dumnezeu la noi?" Stai jos, iubite frate." Mi-a luat sacul din spate, mi l-a pus pe masă, iar pe mine m-a așezat într-un scaun foarte moale. "N-ai vrea să mănânci ceva? Sau poate vrei mai bine să bei un ceai? Sau ai nevoie de altceva?" "Vă mulțumesc din adâncul sufletului," am răspuns eu. "Sacul mi-e plin de mâncare. Râvna și purtarea dumneavoastră plină de dragoste mi-e mai scumpă decât gustarea. O să mă rog lui Dumnezeu să vă blagoslovească pentru dragostea evanghelică față de străini." Spunând aceasta, am simțit un puternic imbold către o întoarcere înăuntru. Rugăciunea clocotea în mine, în inima mea, și aveam nevoie de tihnă și liniște ca să-i dau lărgimea acestei flăcări rugătoare care singur a izbucnit și ca să ascund din fața oamenilor semnele exterioare ale rugăciunii, care sunt lacrimile, suspinele și mișcările deosebite ale feței și buzelor. M-am ridicat de aceea și i-am spus: "Vă rog să mă iertați, e timpul să plec. Domnul Iisus Hristos să fie cu dumneavoastră și cu copilașii dumneavoastră dragi." "A, nu, să ferească Dumnezeu, nu pleca, nu-ți dau drumul." Iată că spre seară va sosi din oraș soțul meu. El are serviciul la tribunalul județean și s-a dus acum cu prilejul alegerilor judecătorești. Cum o să se mai bucure dânsul dacă o să te vadă? El socotește pe fiecare pelerin ca pe un trimis al lui Dumnezeu. Iar dacă o să pleci, el o să se întristeze foarte tare că nu te-a văzut. Și apoi, mâine e duminică, o să te rogi împreună cu noi la liturghie și ai să mănânci cu noi ce ne va trimite Dumnezeu. În fiecare sărbătoare se adună la noi cam vreo 30 de oameni, frați întru Hristos. Săraci, dar tu cum de nu mi-ai spus nimic despre tine? De unde ești și încotro călătorești? Hai, vorbește-mi, mie îmi place să aud cuvinte duhovnicești de la oamenii plăcuți lui Dumnezeu. Copii, luați traista pelerinului și duceți în odaia cu icoane, acolo o să doarmă la noapte." Auzind aceste cuvinte ale ei, mă minuneam și mă gândeam: stau de vorbă cu un om sau cu un duh? Așa că am rămas să-l aștept pe boier. Am povestit pe scurt călătoria mea, spunându-i că merg la Irkutsk. Vei trece negreșit prin Tobolsk, iar eu am acolo pe mama mea, care e călugăriță într-o mănăstire de maici. Iar acum e schimnică. Noi îți vom da o recomandare și dânsa te va primi. Multă lume merge la ea pentru sfaturi duhovnicești. O să-i duci cu acest prilej o carte a Sfântului Ioan Scărarul, pe care i-am cumpărat-o din Moscova. Ce bine ar fi! În sfârșit s-a apropiat vremea prânzului și ne-am așezat la masă. Au mai venit 4 femei care au luat masa cu noi. După ce s-a sfârșit felul întâi, una dintre ele s-a sculat, a făcut o închinăciune la icoană, apoi s-a închinat către noi, s-a dus și a adus felul al doilea și din nou s-a așezat. Apoi alta s-a dus întocmai după al treilea fel de mâncare. Văzând acestea, i-am zis stăpânei: îndrăznesc să întreb, sunt aceste femei rudele dumneavoastră? Da, sunt surorile mele întru Hristos. Aceasta e bucătăreasa, aceasta e soția vizitiului, aceasta e fata în casă, iar aceasta e camerista mea și toate sunt măritate. Auzind și văzând aceasta, m-am mirat și mai mult. I-am mulțumit lui Dumnezeu care mi-a arătat oameni atât de plăcuți lui și în inimă simțeam o puternică lucrare a rugăciunii. Și pentru ca să fiu mai repede singur și să nu stingeresc rugăciunea, sculându-mă de la masă, i-am zis cucoanei: aveți nevoie să vă odihniți după masă, iar eu mă voi duce să mă plimb prin grădină. Nu, eu nu mă odihnesc, spuse doamna, merg și eu cu tine în grădină, iar tu îmi vei povesti ceva folositor
pentru suflet. Dar dacă te vei duce singur, copiii nu-ți vor da pace. Îndată ce or să te vadă, nu or să te mai lase singur niciun minut. Așa de mult îi iubesc ei pe săraci, pe frații lui Hristos, pe pelerini. N-am avut ce face și ne-am dus în grădină împreună. Când am intrat în grădină, pentru ca să-mi pot păstra mai bine liniștea, m-am închinat în fața cucoanei până la pământ și i-am zis: vă rog, în numele lui Dumnezeu, spuneți-mi, de mult duceți această viață plăcută lui Dumnezeu? Și în ce chip ați dobândit această evlavie? Îți voi povesti totul. Mama mea este strănepoata Sfântului Iosafat, cel ale cărui moaște odihnesc deschise la Bolgorod. Noi am avut în oraș o casă mare. O aripă a casei era locuită de un nobil, care nu era bogat. În cele din urmă el a murit, iar soția lui, care era însărcinată, a născut un copil și a murit în urma nașterii. Copilul ce s-a născut a rămas un orfan cu totul sărac. Maica mea l-a luat din milă ca să-l crească, iar după un an m-am născut și eu. Noi am crescut împreună și am învățat cu aceiași profesori și ne înțelegeam atât de bine de parcă am fi fost frate și soră. După oarecare vreme a murit și tatăl meu, iar maica mea, părăsind orașul, s-a mutat cu noi chiar în satul acesta pe moșia ei. Ne-a dăruit acest sat al ei, iar ea, zidindu-și o chilie, s-a mutat la mănăstire. Ne-a lăsat ca testament, dându-ne binecuvântarea ei părintească să trăim creștinește, să ne rugăm cu o sârdie lui Dumnezeu și mai mult decât orice să ne silim a împlini porunca de căpetenie, adică dragostea de aproapele, să-i hrănim și să-i ajutăm pe săraci, frații lui Hristos, în simplitate și smerenie, să-i creștem pe copii în frica lui Dumnezeu și să ne purtăm cu robii noștri ca și cu frații. Iată, așa trăim aici, însingurați de 10 ani, căutând pe cât putem să împlinim testamentul Maicii noastre. Avem și o casă pentru cerșetori, în care și acum trăiesc mai mult de 10 oameni infirmi și bolnavi. Dacă vrei, mâine îi vizităm. După ce a sfârșit această poveste, am întrebat: dar unde e cartea lui Ioan Scărarul, pe care doriți să o trimiteți mamei dumneavoastră? Să mergem în casă și am să ți-o arăt. De-abia ne așezasem să citim când sosi și boierul. Când m-a văzut, m-a îmbrățișat cu dragoste și ne-am sărutat frățește, creștinește. Apoi m-a condus în camera lui și mi-a zis: să mergem, iubite frate, în cabinetul meu ca să-mi blagoslovești chilia. Cred că soția mea te-a obosit. Cum vede un pelerin sau o pelerină sau vreun bolnav, e bucuroasă să stea lângă ei și ziua și noaptea. În tot neamul ei a fost acest obicei moștenit din bătrâni. Am intrat în cabinet. Ce de cărți, ce icoane frumoase! Crucea făcătoare de viață era în mărime naturală și lângă ea era așezată o evanghelie. După ce m-am rugat, i-am zis: la dumneavoastră e raiul pe pământ. Iată pe însuși Domnul Iisus Hristos, preacurata lui Maică și sfinții plăcuți lui. Iar aceste cărți sunt cuvintele și îndrumările lor dumnezeiești, cele vii și netăcute. Eu cred că dumneavoastră vă desfătați adesea cu convorbirea lor cerească. Da, recunosc, îmi place să citesc. Dar ce fel de cărți aveți aici? Am multe și toate sunt cu conținut duhovnicesc, răspunse boierul. Iată viețile sfinților pe tot anul, scrierile Sfântului Ioan Gură de Aur, ale Sfântului Vasile cel Mare. Multe cărți au conținut teologic și filozofic, precum sunt și multe cărți de predici, scrise de predicatori renumiți dintre cele mai noi. Biblioteca mea costă cam vreo 5.000 de ruble. Nu se găsește oare la dumneavoastră vreo scriere despre rugăciune? Mie îmi place tare mult să citesc despre rugăciune. Am una dintre cele mai noi cărți despre rugăciune. E scrisă de un preot din Petersburg. Boierul scoase din raft o carte care cuprindea tălcuirea rugăciunii domnești Tatăl nostru și am început să o citim împreună cu plăcere. Puțin mai târziu veni și soția sa, care ne aduse câte un ceai
iar copilașii ne aduseră un coșuleț de argint frumos lucrat, în întregime umplut cu niște prăjituri uscate, cum n-am mai mâncat niciodată în viața mea. Boierul mi-a luat cartea, a dat-o cucoanei și mi-a zis: noi o să o rugăm pe ea să ne citească, deoarece citește foarte frumos, iar noi ne vom întări. Cucoana a început să citească, iar noi ascultam. Pe când ascultam cele ce se citeau, eu vegheam și la rugăciunea care se înfiripa înăuntrul inimii mele. Cu cât ascultam mai mult, cu atât rugăciunea creștea mai tare și mă îndulcea. La un moment dat am văzut că cineva a trecut ca un fulger pe dinaintea ochilor mei, ca și cum ar fi zburat prin aer. Era chipul răposatului meu duhovnic. Eu m-am cutremurat, dar ca să nu se observe aceasta, am zis: iertați-mă, am ațipit puțin. În momentul acela am simțit ca și cum duhul duhovnicului meu ar fi pătruns în duhul meu, sau ca și cum l-ar fi luminat. Am simțit în mine o lumină și o mulțime de gânduri cu privire la rugăciune. Doamna terminase de citit. Boierul întrebă: ți-a plăcut această scriere? Mi-a plăcut foarte mult, căci rugăciunea domnească Tatăl nostru este mai presus și mai de preț decât toate rugăciunile scrise pe care le avem noi creștinii, pentru că ea ne este dată de însuși Domnul Iisus Hristos. Iar tălcuirea pe care ne-ați citit-o este foarte bună, doar că se referă în cea mai mare parte la lucrarea exterioară creștină, iar mie mi-a fost dat să citesc la Sfinții Părinți și o lămurire contemplativă, tainică. Pe care dintre părinți ai citit? De pildă pe Maxim Mărturisitorul și pe Petre Damaschinul. Te rog, spune-mi ce ți amintești de la ei. Cu plăcere. Cuvintele Tatăl nostru care le ești în ceruri se tălcuiesc în cartea pe care am citit-o acum ca o insuflare a dragostei frățești pentru oameni, ca unii ce suntem copiii unui singur Tată. Este foarte drept acest cuvânt, dar la Sfinții Părinți cuvintele acestea se explică mai adânc și mai duhovnicește. Ei spun că acest text ne îndeamnă să ne ridicăm mintea la cer, la Tatăl Ceresc, și să ne aducem aminte de datoria noastră de a ne așeza în fiecare clipă în prezența lui Dumnezeu și de a umbla ca înaintea lui Dumnezeu. Cuvintele sfințească-se numele Tău sunt lămurite aici în sensul că trebuie să avem grijă să nu rostim numele lui Dumnezeu fără evlavie sau să facem vreun jurământ nedrept cu cuvântul, pentru că astfel numele lui Dumnezeu să fie rostit cu sfințenie și să nu fie folosit în deșert. Însă tălcuitorii de taine văd în aceasta o cerere directă pentru rugăciunea lăuntrică a inimii și, prin rugăciunea inimii de sine lucrătoare, să se sfințească și să se lumineze toate simțirile și puterile sufletești. Cuvintele vie împărăția ta înseamnă să vie în inimile noastre pacea lăuntrică, liniștea și bucuria duhovnicească. În carte se tălcuiește că prin cuvintele pâinea noastră cea spre ființă dă-ne nouă astăzi, trebuie să înțelegem cererea privitoare la trebuințele vieții trupești, care nu sunt de prisos, ci numai necesare și suficiente pentru ajutorul oamenilor. Pentru ajutorul oamenilor. Însă Maxim Mărturisitorul, prin cuvântul privitor la pâinea cea spre ființă, înțelege hrănirea sufletului cu pâinea cea cerească, adică hrănirea cu cuvântul lui Dumnezeu și unirea sufletului cu Dumnezeu prin cugetarea la Dumnezeu și prin rugăciunea lăuntrică, neîncetată a inimii. Acesta e un lucru mare și este aproape cu neputință pentru cei ce trăiesc în lume să dobândească rugăciunea lăuntrică, exclamă boierul, chiar dacă Domnul ar ajuta să ți-o faci pe cea din afară fără lenevire. Să nu gândiți în acest fel. Dacă ar fi cu neputință acest lucru și ar însemna o greutate de neînvins, atunci Dumnezeu n-ar fi poruncit-o tuturor. Puterea Lui se săvârșește și în neputință,
iar Sfinții Părinți, cei plini de experiență, ne dau în acest scop mijloacele care ușurează calea spre dobândirea rugăciunii inimii. Desigur, pentru cei ce s-au lepădat de lume, se arată mijloace mai deosebite și mai înaintate, dar și pentru mirenii îi dau, de asemenea, anumite mijloace potrivite, care duc cu siguranță la dobândirea rugăciunii lăuntrice. N-am avut prilejul să citesc nicăieri ceva asemănător, spuse boierul. Dați-mi voie, dacă binevoiți, să vă citesc din Filocalie. Mi-am adus Filocalie, am căutat cuvântul lui Petru Damaschinul, alcătuit din 3 părți, și am început să citesc următoarele. Trebuie să ne învățăm a chema numele lui Dumnezeu mai mult decât a respira, în toată vremea și în tot locul și la tot lucrul. Apostolul zice, rugați-vă neîncetat, adică ne învață să avem aducere aminte de Dumnezeu în orice vreme, în orice loc și în timpul oricărui lucru. Dacă faci ceva, trebuie să ai în minte pe Creatorul lucrurilor. Dacă vezi lumina, adu-ți aminte de Cel ce ți-a dat-o. Dacă vezi cerul, pământul, marea și tot ce se află întrânsa, minunează-te și proslăvește pe Cel ce le-a zidit. Dacă te îmbraci cu hainele tale, adu-ți aminte cine ți le-a dat pe acestea și mulțumește-i celui care are grijă de viața ta. Ca să spun pe scurt, orice mișcare să-ți fie pricină de aducere aminte și de proslăvire a lui Dumnezeu. Și iată, în acest fel, tu te vei ruga neîncetat, iar sufletul tău se va bucura totdeauna de aceasta. Binevoiți să vedeți cum acest mijloc, care duce la rugăciune neîncetată, este potrivit, ușor și la îndemâna fiecăruia dintre cei ce au măcar cât de puțin simțăminte omenești. Boierului i-a plăcut aceasta nespus de mult și, încântat, m-a îmbrățișat, mi-a mulțumit, s-a uitat la Filocalia mea și mi-a zis: negreșit voi cumpăra această carte, am să o procur de la Petersburg. Iar acum, ca să nu-l uit, voi copia acest cuvânt pe care mi l-ai citit, dictează-mi-l. Și el a transcris pe loc, repede și frumos. Apoi a exclamat: Doamne Dumnezeule, eu am icoana Sfântului Damaschin. Era probabil icoana Sfântului Ioan Damaschin. El a luat o ramă, a pus foaia scrisă sub sticlă și a atârnat-o sub icoană zicând: iată cuvântul viu al plăcutului lui Dumnezeu. De sub chipul lui îmi va aduce aminte mai des să împlinesc cu fapta acest sfat mântuitor. După aceasta ne-am dus să luăm cina. La masă ședeau cu noi, ca și la prânz, toți oamenii casei, bărbații și femeile. Ce tăcere și liniște pioasă domneau în tot timpul mesei. După ce am cinat cu toții, oamenii mari și copiii s-au rugat multă vreme. Pe mine m-au pus să le citesc acatistul prea dulcelui Iisus. După ce s-au terminat toate, cei ce au servit s-au dus să se odihnească, iar noi 3 am rămas în cameră. Stăpâna casei mi-a adus o cămașă albă și ciorapi, iar eu m-am închinat până la pământ și i-am zis: nu voi lua ciorapii, căci n-am purtat ciorapi de când sunt. Noi ne-am obișnuit să purtăm întotdeauna obiele. Ea alergă din nou și-și aduse caftanul ei vechi din postav subțire și galben și îl tăie în 2 pentru obiele. Iar boierul spuse: uite, i s-a rupt încălțămintea aproape cu totul. Și își aduse ghetele sale noi, mari, pe care le încălța pe deasupra cizmelor și îmi spuse: du-te în camera de alături, acolo nu este nimeni și schimbă-te. Eu m-am dus, m-am schimbat și apoi am venit din nou în camera lor. Ei m-au așezat pe un scaun și au început să mă încalțe. Boierul îmi înfășură picioarele cu obiele, iar soția sa mă încălță cu ghetele. La început nu i-am lăsat, dar ei mi-au poruncit să stau jos zicând: șezi și taci. Și Hristos a spălat picioarele ucenicilor. N-am avut ce face și am început să plâng. Plângeau și ei.
Și plâng și eu, dragii mei, în timp ce vă citesc acest text. După aceasta, doamna a rămas să doarmă în camera copiilor, iar eu cu boierul ne-am dus în grădină, în pavilion. Multă vreme nu ne venea somnul. Stăteam culcați și vorbeam între noi. La un moment dat, el a început să insiste. Pentru Dumnezeu, spune-mi tot adevărul și cu conștiința deschisă. Cine ești tu? Tu trebuie să fii de neam bun și te prefaci ca un nebun pentru Hristos. Tu citești, tu scrii bine, vorbești și cugeți drept. Calitățile acestea nu le poate avea cineva cu creștere țărănească. Eu v-am povestit tot adevărul cu inimă curată, atât dumneavoastră cât și Doamnei. Atunci când am vorbit despre originea mea și nu m-am gândit nicio clipă să vă mint sau să vă înșel, la ce bun aș face-o. Iar ceea ce vorbesc nu vorbesc de la mine, ci ceea ce am auzit de la răposatul meu duhovnic, cel plin de înțelepciune dumnezeiască, și ceea ce am citit la Sfinții Părinți. Mai mult decât orice, conștiința mea este luminată de rugăciunea lăuntrică, pe care n-am dobândit-o singur, ci mi-au sădit-o în inima mea mila lui Dumnezeu și învățătura duhovnicului. Acest lucru este cu putință pentru fiecare om. E destul să se cufunde cu mai multă liniște în inima sa și să cheme mai mult numele lui Iisus Hristos care luminează. Și atunci va simți îndată o lumină lăuntrică și totul lui va fi lămurit, chiar dacă va vedea unele taine ale împărăției lui Dumnezeu în această lumină. Ba chiar și aceasta este o taină adâncă și care luminează ca omul să afle puterea de a se adânci în el însuși, de a se vedea pe sine, de a se desfăta într-o conștiința de sine, de a se smeri și de a plânge cu dulceață pentru căderea noastră și pentru voința noastră stricată. A cugeta cu chibzuință și a vorbi cu oamenii nu e un lucru prea greu și cu neputință de împlinit, căci mintea și inima au apărut mai înainte de învățătura și de înțelepciunea lumească. Dacă există minte, atunci ea poate fi lucrată, fie prin știință, fie prin experiență. Dar dacă lipsește, atunci niciun fel de educație nu-ți poate ajuta. Tocmai în aceasta stă toată nenorocirea, fiindcă dacă noi suntem departe de noi înșine, ba chiar nici nu prea dorim să ne apropiem de noi înșine, ci fugim neîncetat de întâlnirea cu noi înșine, și dacă schimbăm adevărul pe nimicuri și nu mai gândim să ne ocupăm cu lucruri duhovnicești sau cu rugăciunea, dar nu avem timp, bătaie de cap sau grijile vieții, neîngăduindu-ne să ne ocupăm cu aceasta, atunci pierdem ce este mai important. Căci ce este mai de seamă sau mai necesar? Viața veșnică a sufletului? Mântuirea lui? Sau viața trecătoare a trupului, așa de grabă trecătoare și pentru care punem toată silința noastră? Iacă, aceasta este ceea ce îi duce pe oameni ori la înțelepciune, ori la prostie. Să mă ierți, frate drag, te-am întrebat nu doar dintr-o simplă curiozitate, ci din dragostea sufletului și dintr-o creștinească luare aminte la suferința aproapelui. Precum și pentru faptul că acum 2 ani am văzut un caz care m-a făcut să-ți pun întrebarea de mai înainte. Așadar, precum îți spuneam, a venit la mine un cerșetor, cu un buletin de soldat în retragere, bătrân, slab și așa de sărac, încât era aproape gol și desculț. Vorbea puțin și foarte simplu, ca un țăran din stepă. Noi l-am primit și l-am dus la casa săracilor. Peste câteva zile s-a îmbolnăvit foarte tare și de aceea l-am transportat în acest pavilion. L-am liniștit și am început să-l îngrijim și să-l tratăm noi singuri, eu și soția mea. În sfârșit se apropia în mod vădit de moarte. Noi am făcut pregătirile, am chemat și preotul nostru să-l spovedească, să-l împărtășească și să-i facă Sfântul Maslu. În ajunul morții sale s-a ridicat. Mi-a cerut o foaie de hârtie și o pană, m-a rugat să închid ușa, să nu las pe nimeni să intre până ce nu-și va scrie testamentul pentru fiul său, rugându-ne să trimitem acest testament după moartea lui la Petersburg, la adresa pe care ne-a indicat-o.
Am rămas uimit când i-am văzut scrisul, care nu era numai foarte frumos, dar arăta că era un om cult, iar compunerea era admirabilă, dreaptă și foarte delicată. Mâine am să-ți citesc testamentul lui. Am păstrat o copie. Toate acestea m-au mirat și mi-au trezit curiozitatea să-l întreb despre originea și viața lui. El m-a obligat prin jurământ să nu destăinuiesc nimănui nimic înainte de moartea sa și mi-a povestit, spre slava lui Dumnezeu, viața sa. Eu am fost prinț. Am avut o avere foarte mare și am dus cea mai elegantă, cea mai luxoasă și mai risipitoare viață. Soția mi-a murit, iar eu trăiam fericit cu fiul meu care avea serviciul de capitan în garda regală. Odată, pregătindu-mă să plec la un bal, la o persoană foarte de seamă, am fost foarte supărat pe valetul meu. În plină furie, neputându-mă stăpâni, l-am lovit fără milă în cap și am dat ordin să fie trimis la el în sat. Acestea s-au întâmplat seara. A doua zi, valetul a murit de congestie cerebrală. Acestea toate s-au mușamalizat, iar eu, după ce pe moment mi-a părut rău de imprudența mea, am uitat repede cu totul această întâmplare. După 6 săptămâni, valetul care murise a început să mi se arate. Mai întâi în vis, în fiecare noapte, tulburându-mă și mustrându-mă mereu cu aceste cuvinte pentru fapta mea. Om fără conștiință, tu ești ucigașul meu. Mai târziu am început să-l văd aievea, în stare de veche. Cu cât trecea timpul, cu atât mai des mi se arăta, sfârșind prin a mă supăra aproape necontenit. În cele din urmă, împreună cu acesta, vedeam și pe alți bărbați răposați pe care îi jignisem prin asprimea mea și pe femeile pe care le dusesem în ispită. Toți aceștia mă mustrau neîncetat și nu-mi dădeau pace, astfel că nu mai puteam nici să dorm, nici să mănânc, nici să mă ocup cu ceva. Puterile mi se sleiseră cu desăvârșire și mi se lipise pielea de oase, de slăbiciune. Toată silința medicilor celor mai iscusiți nu mi-a putut ajuta cu nimic. Am plecat în țări străine ca să mă tratez și, după un tratament de jumătate de an, nu m-am simțit cu nimic mai bine, iar vedeniile care mă chinuiau se înmulțeau mereu, fără milă. Am fost adus de acolo abia viu. Am încercat astfel grozăviile infernale ale chinurilor sufletești, mai înainte de despărțirea sufletului de trup. Atunci m-am încredințat că există iadul și am aflat ce înseamnă acesta. Fiind într-o astfel de stare chinuitoare, mi-am recunoscut fără de legile, m-am spovedit, am slobozit pe toți oamenii care îmi slujeau și m-am jurat ca să mă chinuiesc toată viața cu tot felul de osteneli și să mă ascund în chip de cerșetor pentru fără de legile mele, să fiu cel mai de pe urmă slujitor al oamenilor din clasa cea mai de jos. De-abia mă hotărâsem cu tărie să încep această viață, că vedeniile care mă supărau s-au sfârșit îndată. Simțeam o bucurie și o desfătare atât de mari, care îmi veneau din împăcarea cu Dumnezeu, încât nu le pot descrie pe deplin. Iată, așa am aflat, tot din experiență, ce este raiul și în ce fel se deschide împărăția lui Dumnezeu în lăuntrul inimilor noastre. Sunt 15 ani de când rătăcesc prin această Siberie. Uneori mă angajam la munci grele la țărani, alteori îmi procuram hrană, cerșind în numele lui Isus. Ah, ce fericire, ce mulțumire și ce conștiință liniștită am avut eu în toate aceste privațiuni ale mele. Asemenea bucurii le poate simți pe deplin numai cel care este mutat prin mila Mântuitorului dintr-un iad chinuitor în raiul lui Dumnezeu. Povestind acestea, el mi-a înmânat testamentul său ca să-l expediem fiului său, iar a doua zi a murit. Și o copie a testamentului o păstrez în Biblia mea. Dacă dorești, ți-o citesc. Eu am deschis-o și am început să citesc.
În numele lui Dumnezeu celui întreime preaslăvit, al Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Prea iubitul meu fiu, sunt 15 ani de când tu nu l-ai mai văzut pe tatăl tău, dar el, în anonimatul său, se informa uneori despre tine, nutrea față de tine o dragoste părintească care îl obligă să-ți trimită aceste rânduri pe care le-am scris înainte de a muri, ca să-ți fie o lecție folositoare în viață. Știi cât am suferit din pricina vieții mele imprudente și fără de grijă, dar nu știi cât de fericit am fost în neștiuta mea viață de pelerin atunci când mă desfătam de roadele pocăinței. Eu mor liniștit la binefăcătorul meu și totodată al tău, căci binefacerile revărsate asupra tatălui trebuie să le atingă pe un fiu simțitor. Tu să-i arăți recunoștință așa cum vei putea, lăsându-ți binecuvântarea mea părintească, te conjur să-ți aduci aminte de Dumnezeu, să-ți păzești conștiința, să fii cu grijă, cu bunătate și cu chibzuială. Cu subalternii tăi să te porți cu cât mai multă bunăvoință, cu dragoste. Pe săraci și pe pelerini să nu-i disprețuiești, ținând seama că tatăl tău muribund și-a căpătat liniștea și pacea sufletului său chinuit în viața de pelerin. Chemând harul lui Dumnezeu asupra ta, îmi închid ochii liniștit, cu nădejdea vieții veșnice, din mila lui Iisus Hristos, Mântuitorul oamenilor. Al tău tată. Așa am stat culcați boierul acesta bun și cu mine vorbind împreună. La un moment dat l-am întrebat: socot, taică, desigur că aveți multă bătaie de cap și tulburare cu casa pentru străini, căci printre frații noștri pelerini sunt și unii care umblă, fie că n-au nicio treabă, fie că le e lene să lucreze, făcând diferite șarlatanii pe drum, cum mi s-a întâmplat să văd chiar mie însumi. N-am avut multe cazuri din acestea. S-au nimerit să fie mai mult pelerini adevărați, îmi răspunse boierul. Însă când vin asemenea vagabonzi, noi mai mult îi mângâiem și îi ținem să trăiască la noi timp mai îndelungat. Trăind ei printre cerșetorii noștri cei buni, frații lui Hristos, se îndreaptă adeseori și apoi ies din casa săracilor ca oameni smeriți și blânzi. Iată, nu de mult am avut un exemplu de acest fel. Un târgoveț din acest oraș s-a stricat atât de rău, încât toți îl izgoneau pur și simplu cu bâtele de la porțile lor. Nimeni nu-i dădea măcar o bucată de pâine. El era bețiv, scandalagiu, bătăuș și pe deasupra și hoț. Într-o astfel de stare a venit el la noi, rupt de foame. Cerea pâine și rachiu, pentru care avea o patimă grozavă. Noi l-am primit cu dragoste și i-am zis: trăiește la noi, îți vom da rachiu cât vrei, dar numai cu condiția ca de îndată ce te vei îmbăta, să te culci imediat. Însă, dacă vei face un cât de mic scandal sau gălăgie, atunci nu numai că te vom alunga și nu te vom mai primi niciodată, dar vom face și un raport către judecător sau către polițai, ca să te trimită în surghiun, ca pe un vagabond suspect. El a fost de acord și a rămas la noi. O săptămână și mai bine a băut într-adevăr mult, cât a vrut, dar potrivit cu făgăduința dată și ca să nu fie lipsit de rachiu, se culca sau ieșea din casă în grădină unde se culca în tăcere. Când se trezea, frații din casa săracilor căutau să-l convingă și dădeau sfaturi ca să se înfrâneze măcar câte puțin la început. Astfel, treptat, el a început să bea mai puțin. Și în cele din urmă, peste vreo 3 luni, a devenit un om cumpătat și acum lucrează undeva și nu mănâncă pâine străină. Iată, acum 3 zile a fost pe la mine ca să-mi mulțumească. Ce înțelepciune, săvârșită și călăuzită de dragoste, m-am gândit eu și am exclamat: binecuvântat este Dumnezeu care își arată mila sa în casa ocrotită de dumneavoastră. După aceste convorbiri,
Boierul și cu mine, după ce am dormit un ceas sau două, auzind clopotul de utrenie, ne-am îmbrăcat și am plecat de acasă. Când am intrat în biserică, am găsit-o pe soția sa, stând acolo de mult împreună cu copilașii ei. Am ascultat utrenia, după care a urmat dumnezeiasca liturghie. Boierul, eu și unul dintre copilași am intrat în altar, iar doamna cu fetița au stat la fereastra altarului ca să vadă ridicarea sfintelor daruri. Doamne Dumnezeule, cum se mai rugau ei în genunchi, plângând cu lacrimi de bucurie! Fețele lor deveniseră atât de luminoase, încât, privind la ele, am plâns și eu. După ce s-a terminat slujba, stăpânul, preotul, slugile și toți cerșetorii au intrat împreună în sala de mese. Numărul săracilor se ridica până la 40 de oameni. Aici se aflau și ologi și bolnavi, erau chiar și copii. Cu toții s-au așezat la aceeași masă. Ce liniște și tăcere erau acolo. Eu, luându-mi îndrăzneala, i-am șoptit boierului: pe la mănăstiri se citește în vremea mesei din viețile sfinților. Ce bine ar fi dacă s-ar citi și la dumneavoastră, mai ales că aveți volumele pentru tot anul. Boierul, adresându-se doamnei, îi zise: de bună seamă, masa, ar fi bine să introducem și noi această rânduială. Va fi foarte ziditoare de suflet. Iată, la prima masă voi citi eu, apoi tu, pe urmă părintele, iar după aceea pe rând frații. Preotul, pe când mâncam, zise: îmi place să ascult, dar pentru citit vă rog să mă iertați, nu am deloc timp liber. Cum ajung acasă, nu știu de ce să mă apuc. Numai bătaie de cap și grijă, trebuie ba una, ba alta. Am o grămadă de copii și vite câte vrei. Alerg toată ziua de colo până colo, nici nu mi-arde de citit sau de învățat. Am uitat și ceea ce am învățat în seminar. Când am auzit aceasta, am tresărit. Dar doamna, care ședea lângă mine, m-a apucat de mână și mi-a zis: părintele din smerenie zice aceasta. El întotdeauna se umilește astfel, în vreme ce duce o viață cum se cuvine și plăcută lui Dumnezeu. Iată, sunt 20 de ani de când este văduv și crește o întreagă familie de nepoți și pe lângă aceasta slujește des la biserică. La aceste cuvinte mi-am adus aminte de cuvântul lui Nichita Stihatul din Filocalie. Firea lucrurilor se măsoară după dispoziția lăuntrică a sufletului, adică așa cum este fiecare, așa îl judecă și pe celălalt. Cel ce a ajuns la adevărata rugăciune și dragoste, acela nu deosebește lucrurile, nu-l deosebește pe cel drept de cel păcătos, ci iubește pe toți la fel și nu-i osândește, tot așa cum face Dumnezeu, care face să răsară soarele și să plouă și peste cei drepți și peste cei nedrepți. Din nou s-a așternut tăcerea. În fața mea ședea un cerșetor orb din casa săracilor. Boierul îl hrănea, îi îmbucătățea peștele, îi dădea lingura, îi turna supa. Fixându-l cu privirea, am observat că acest cerșetor își ținea gura mereu deschisă, iar limba se mișca neîncetat și parcă se cutremura. M-am gândit: nu cumva se roagă? După ce s-a terminat masa, unei bătrâne i-a venit rău. Fiind cuprinsă de un acces puternic, ea a început să scâncească. Boierul și Cucoana au dus-o în dormitorul lor și au așezat-o în pat. Cucoana a rămas să aibă grijă de ea. Preotul, pentru orice eventualitate, se duse să aducă sfintele taine, iar boierul a poruncit să se pună caii la șaretă și a plecat după doctor la oraș. Toți s-au împrăștiat. Am simțit parcă o foame de rugăciune. Era o dorință puternică de rugăciune cu revărsările ei de plinătate, iar singurătatea și tăcerea îmi lipseau de 2 zile. Simțeam în inimă ca un fel de inundare care tindea să-i rumpă și să se reverse în toate mădularele, dar deoarece am reținut această nevoie,
am simțit o durere puternică, de altfel o durere plină de bucurie, care cerea o liniște plăcută și dorința de a mă sătura de rugăciune. Aici mi s-a descoperit de ce adevărații lucrători ai rugăciunii, ce se săvârșește singură, fugeau de oameni și se ascundeau în anonimat. După cum am mai înțeles, pentru ce preacuviosul Isihie numește grăiră deșartă până și convorbirea cea mai duhovnicească și mai folositoare, precum zice și Sfântul Efrem Sirul. Vorba bună este de argint, dar tăcerea de aur curat. Gândindu-mă la toate acestea, m-am dus în casa săracilor. Acolo toți se odihneau după masă. M-am urcat pe cerdac, m-am liniștit, m-am odihnit, m-am rugat. Când s-au trezit săracii, l-am găsit pe orb și l-am condus spre grădină. Ne-am așezat într-un loc singuratic și am început să vorbim. Pentru Dumnezeu, spune-mi, spre folosul meu sufletesc, săvârșești rugăciunea lui Isus? Da, de multă vreme, neîncetat. Dar ce simți când o faci? Atâta doar că nu pot trăi fără rugăciune nici ziua, nici noaptea. În ce chip ți-a descoperit Dumnezeu această îndeletnicire? Povestește-mi, frate drag, cu deamănuntul. În viața mea am fost meseriaș, în această localitate. Îmi câștigam pâinea cu croitoria. Mă duceam prin alte gubernii, prin sate și coseam haine țărănești. Într-un sat mi s-a întâmplat să trăiesc mai multă vreme la un țăran ca să-i cos haine pentru toată familia. Într-o zi de sărbătoare, am zărit pe măsuța din colțul cu icoane 3 cărți și am întrebat, cine citește la voi? Nimeni, mi-a răspuns. Aceste cărți ne-au rămas de la un unghi. El știa carte. Luând una dintre cărți, am deschis-o la întâmplare și am citit, mi-aduc aminte, ca și cum ar fi acum, următoarele cuvinte. Rugăciune neîncetată înseamnă chemarea numelui lui Dumnezeu întotdeauna, ori de șezi, ori de mergi, ori de lucrezi, ori de mănânci, ori de faci orice alt lucru, în orice loc și în orice vreme se cuvine să chemi numele lui Dumnezeu. Citind eu aceste cuvinte, m-am gândit că pentru mine ar fi foarte ușor și am început să fac rugăciunea în șoaptă, în timp ce coseam, și mi-a plăcut mult. Cei ce trăiau cu mine în casă au observat acest lucru și au început să râdă de mine. Ce tot șoptești într-una, de parcă ai fi un vrăjitor? Ori poate descânți ceva. Ca să ascund acest lucru, am încetat să mișc buzele și am început să fac rugăciunea numai cu limba. În cele din urmă m-am obișnuit atât de bine cu rugăciunea, încât limba o rostea singură și ziua și noaptea. Și mie mi-era plăcută această îndeletnicire. Am umblat astfel multă vreme. Apoi, la un moment dat, am orbit cu desăvârșire. În neamul nostru aproape toți au avut apă neagră la ochi. Comuna noastră m-a înscris, din pricina sărăciei mele, la azilul care se găsește în gubernia noastră, în orașul Tobolsk. Acum, într-acolo mă și duc. Stăpânii m-au oprit pentru că vor să-mi dea trăsură până la Tobolsk. Cum se numește cartea aceea din care ai citit? Nu cumva Filocalia? Drept să spun, nu știu, nici nu m-am uitat la titlul ei. Am adus Filocalia mea, am căutat în partea a 4-a, la Calist, patriarhul, acele cuvinte pe care mi le spusese el pe de rost și am început să îi le citesc. Acestea sunt, strigă orbul. Citește, frate, ce frumos scrie acolo. Când am ajuns la rândul unde scria, trebuie să ne rugăm cu inima, el m-a întrebat, ce înseamnă aceasta? Cum se face aceasta? I-am răspuns că toată învățătura privitoare la rugăciunea inimii este arătată în această carte, în Filocalie. Atunci el m-a rugat stăruitor să-i citesc tot textul. Iată cum vom face, am spus eu.
Când ai de gând să pornești spre Tobolsk? Chiar și acum, mi-a răspuns el. Atunci, uite ce, mâine am de gând să plec și eu. Vom merge împreună și eu am să-ți citesc cele ce privesc rugăciunea inimii și am să-ți arăt mijlocul ca să afli locul inimii, ca să intri în trânsa. Dar cu trăsura cum rămâne? Ei, ce-ți mai trebuie trăsura? Parcă nu știi cât e până la Tobolsk? Numai 50 de verste. O să mergem încet. Știi ce bine va fi să fim numai noi doi, singuri. O să stăm de vorbă mergând pe jos. Vom citi mai lesne. În felul acesta ne-am înțeles. Spre seară a venit boierul în persoană ca să ne cheme pe toți la cină. Iar după masa de seară l-am anunțat că pornesc la drum cu orbul și că nu ne trebuie trăsură ca să citim mai lesne Filocalia. La aceasta boierul ne-a zis: și mie mi-a plăcut foarte mult Filocalia. Am și alcătuit scrisoarea și am pregătit banii ca mâine, când voi pleca la tribunal, să expediez la Petersburg ca să-mi trimită Filocalia cu prima poștă. Dimineața am pornit la drum. Am mulțumit mult acestor stăpâni pentru dragostea lor pilduitoare și pentru milosърdia lor. Amândoi ne-au condus aproape o verstă departe de locuința lor. Acolo ne-am luat rămas bun. Mergeam câte puțin și încet, câte vreo 10-15 verste pe zi. Iar tot timpul care ne rămânea poposeam prin locuri singuratice și citeam Filocalia. I-am citit tot ce era în legătură cu rugăciunea inimii, în ordinea pe care mi-a arătat-o răposatul meu duhovnic. Am început adică de la cartea lui Nichifor monahul, apoi Grigorie Sinaitul și așa mai departe. Cu câtă sete și luarea minte asculta el cuvintele acestea. Ce mult îi plăceau și cum îl mai desfătau. După aceea a început să-mi pună asemenea întrebări cu privire la rugăciune, încât nu eram în stare să-i dau răspunsul potrivit. După ce am citit cele ce erau necesare din Filocalie, el s-a rugat cu stăruință să-i arăt în mod practic cum se poate afla inima cu mintea și cum se poate vărî întrânsa numele dumnezeiesc al lui Iisus Hristos și cum se poate ruga în chip lăuntric cu dulceață în inimă. Am început să-i povestesc. Iacă, tu nu vezi nimic, dar cu toate acestea poți să-ți închipui și să-ți înfățișezi cu mintea ceea ce ai văzut mai înainte, adică vreun om sau vreun lucru oarecare, ori de pildă vreun mădular de-al său, o mână sau un picior. Ți le poți închipui atât de viu, încât să fie ca și cum te-ai uitat la ele și poți să-ți fixezi asupra lor ochii tăi chiar orb fiind? Pot, îmi răspunse orbul. Atunci închipuieți inima. Întoarceți ochii ca și cum te-ai uitat la ea prin piept și imaginează-ți-o cât mai viu cu putință. Iar cu urechile ascultă cu atenție cum palpită și cum bate ea lovitură după lovitură. Atunci când te vei obișnui cu aceste bătăi, începe să-ți potrivești cuvintele rugăciunii cu fiecare bătaie de inimă, uitându-te la ea. În acest fel, la prima bătaie să zici sau să gândești: Doamne, la a doua, Iisuse, la a treia, Hristoase, la a patra, miluiește-mă. Și repetă aceasta de mai multe ori. Pentru tine e ușor, căci ai făcut începutul și pregătirea pentru rugăciunea inimii. Apoi, îndată ce o să te obișnuiești cu aceasta, o să poți intra înăuntrul inimii și ieși de acolo unind rugăciunea lui Iisus cu respirația, precum învață părinții. Adică, atunci când trage înăuntrul aerul, soarbe și pe Doamne Iisuse Hristoase. Iar când slobozește aerul din tine, șoptește: miluiește. Ocupă-te cât mai mult și cât mai des cu această lucrare și în puțină vreme vei simți o durere ușoară și plăcută în inimă, apoi vor apărea înăuntrul ei o bucurie
și o treptată încălzire. Astfel, cu ajutorul lui Dumnezeu, vei dobândi rugăciunea cea dinăuntrul inimii, de sine lucrătoare și îndulcitoare. Odată cu aceasta, însă, ferește-te pe cât îți stă în putere să primești închipuiri în minte, neprimind chipurile care ți se vor arăta. Cu niciun preț să nu primești niciun fel de închipuiri, căci Sfinții Părinți ne poruncesc cu putere să ne păzim în timpul rugăciunii mintea, fără închipuiri, ca să nu cădem în înșelăciune. Orbul, ascultând cu luarea minte toate acestea, a început să lucreze cu stăruință, după metoda arătată, iar noaptea, când ne opream să dormim, se îndeletnicea în mod special cu această rugăciune, vreme mai îndelungată. După vreo 5 zile a început să simtă o căldură puternică și o bucurie nespusă în inimă și pe deasupra o mare dorință să se ocupe neîncetat cu această rugăciune care a deschis întrânsul dragostea pentru Iisus Hristos. Din când în când a început să vadă câte o lumină, dar nu vedea în ea niciun fel de chipuri sau lucruri. Ori se arăta, când intra în inimă, ca o flacără de lumânare puternică, care izbucnea desfătător înăuntrul inimii, izbucnind afară prin gâtlej și luminându-l. Iar în vremea acestei înflăcărări putea vedea și lucrurile care se petreceau în depărtare, ceea ce chiar s-a întâmplat odată. Mergeam atunci printr-o pădure. El era adâncit în rugăciunea lui, în tăcere. La un moment dat mi-a zis: "Ce rău îmi pare, arde biserica. Iată, s-a prăbușit și clopotnița." Eu i-am zis: "Nu-ți mai închipui lucruri deșarte, asta e o ispită. Trebuie respinse cât mai degrabă toate închipuirile. Cum poți vedea ce se petrece în oraș? Până acolo mai avem 12 verste." El m-a ascultat, a continuat să se roage și tăcea. Spre seară am ajuns în oraș și am văzut, într-adevăr, câteva case arse și o clopotniță construită pe niște pari de lemn, căzută. Erau acolo oameni care se îmbulzeau și se mirau cum de clopotnița n-a strivit pe nimeni în cădere. După părerea mea, nenorocirea s-a întâmplat tocmai în vremea în care orbul îmi vorbea despre ea. La un moment dat mi-a zis: "Ce rău îmi pare, arde biserica. Iată, s-a prăbușit și clopotnița." Eu i-am zis: "Nu-ți mai închipui lucruri deșarte, asta e o ispită. Trebuie respinse cât mai degrabă toate închipuirile. Cum poți vedea ce se petrece în oraș? Până acolo mai avem 12 verste." El m-a ascultat, a continuat să se roage și tăcea. Spre seară am ajuns în oraș și am văzut, într-adevăr, câteva case arse și o clopotniță, construită pe niște pari de lemn, căzută. Erau acolo oameni care se îmbulzeau și se mirau cum de clopotnița n-a strivit pe nimeni în cădere. După părerea mea, nenorocirea s-a întâmplat tocmai în vremea în care orbul îmi vorbea despre ea. El mi-a zis: "Tu ai spus că vedenia mea este deșartă. Dar uite că e chiar așa. Cum să nu-i mulțumesc și cum să nu-L iubesc pe Domnul Iisus Hristos, care își descoperă harul său și păcătoșilor, și orbilor, și neînțelepților. Și ție-ți mulțumesc că m-ai învățat lucrarea inimii." Eu i-am răspuns: "De iubit să-L iubești pe Iisus Hristos și de mulțumit Lui să-i mulțumești. Dar ferește-te să primești felurite vedenii, drept nemijlocite descoperiri ale harului, căci aceasta se poate întâmpla după ordinea firească a lucrurilor. Sufletul omenesc, în mod relativ, nu este legat de loc și de materie. El poate să vadă și în întuneric și pe cele foarte depărtate ca și cum s-ar petrece aproape. Nu știai că noi nu-i dăm aceste însușiri sufletești puterea și libertatea necesară și o strivim, ori prin ideile noastre încurcate, ori prin gândurile noastre risipite. Dar când ne concentrăm în noi înșine, atunci ne retragem de la tot ce se petrece în jurul nostru și mintea se subțiază. Atunci sufletul nostru intră în rostul său
și lucrează în cel mai înalt grad. Astfel că aceasta este o lucrare firească. Am auzit de la răposatul meu duhovnic că și oameni care nu lucrează rugăciunea, ori pentru că sunt bolnăvicioși, văd lumină chiar în cea mai întunecoasă cameră. Văd cum aceasta iese din toate lucrurile, disting obiectele și simt natura lor dublă, firească și suprafirească, și pătrund gândurile celorlalți. Cu atât mai mult, cele ce se petrec în vremea rugăciunii inimii direct din harul lui Dumnezeu sunt atât de desfătătoare încât nicio limbă nu le poate spune și nici nu pot fi asemănate cu nimic din cele materiale. Toate cele simțite sunt mult mai prejos față de simțirea plină de dulceața harului care lucrează în inimă. Orbul meu a ascultat acestea cu multă luare aminte și s-a făcut și mai smerit. Rugăciunea creștea în inima lui din ce în ce mai puternic și îi dădea o nespusă desfătare. Iar eu mă bucuram de aceasta din tot sufletul și mulțumeam lui Dumnezeu cu o sârdie pentru că m-am vrednicit să văd un rob al său atât de binecuvântat. În cele din urmă am ajuns la Tobolsk. L-am condus pe orb la azil, l-am lăsat acolo și după ce mi-am luat rămas bun cu dragoste de la el, m-am dus mai departe în drumul meu. Am mers cam vreo lună, încet, și simțeam în adânc cât de ziditoare și de încurajatoare sunt bunele pilde cele vii. Adesea citeam Filocalia și repetam tot ce-i spusese morbului care făcea rugăciunea. Pilda lui îmi înflăcăra inima, dăruirea și dragostea față de Domnul. Rugăciunea inimii mă îndulcea atât de mult, încât nu credeam să fie cineva mai fericit decât mine și nu știam cum putea fi o fericire mai mare, mai deplină în împărăția cerurilor. Nu numai că simțeam acest lucru înăuntrul sufletului meu, dar și toate cele din afară mi se înfățișau într-o formă încântătoare și toate mă îndemnau să-L iubesc și să-i mulțumesc lui Dumnezeu. Oamenii, arborii, plantele, animalele, toate mi se păreau înrudite, în toate găseam icoana numelui lui Iisus Hristos. Mă simțeam uneori atât de ușor încât mi se părea că nu am trup și parcă nu umblam, ci pluteam plin de bucurie prin văzduh. Uneori intram cu totul în mine însumi și vedeam limpede toate cele din lăuntrul meu, minunându-mă de alcătuirea prea înțeleaptă a trupului omenesc. Alteori simțeam o bucurie atât de mare, parcă eram împărat și, în vremea tuturor mângâierilor de felul acesta, doream ca să dea Dumnezeu să mor mai repede, ca să-mi revărs recunoștința la picioarele Lui, în lumea duhurilor. Se vede că ori mă îndulceam peste măsură de aceste simțiri, ori poate așa a îngăduit voia lui Dumnezeu, dar din timp în timp simțeam în inima mea un fel de cutremurare și teamă. Mă gândeam să nu mi se întâmple cumva din nou vreo nenorocire sau năpastă, asemănătoare cu aceea care mi s-a întâmplat din cauza fetei pe care am învățat-o rugăciunea lui Iisus în Paraclis. Gândurile năvăleau asupra mea ca un nor și cu acest prilej mi-am adus aminte de cuvintele cuviosului Ioan Carpatul, care zice adesea că cel ce învață pe alții este dat spre necinste și rabdă năpaste și ispite pentru cei ce s-au folosit de la el în chip duhovnicesc. După ce m-am luptat cu gândurile acestea, mi-am întețit rugăciunea cu care le-am alungat cu desăvârșire și, îmbărbătându-mă, mi-am zis: facă-se voia lui Dumnezeu. Sunt gata să rabd tot ce îmi va trimite Iisus Hristos pentru firea mea cea mândră și ticăloasă. Căci cei cărora le-am descoperit taina intrării în inima rugăciunii lăuntrice erau, mai înainte de a se întâlni cu mine, pregătiți pentru nemijlocita învățătură tainică dată de Dumnezeu. Liniștindu-mă cu această înțelegere, am pornit din nou rugăciunea și mângâierea, bucurându-mă și mai mult decât înainte. După vreo 2 zile, timpul a fost foarte ploios și drumul s-a umplut de atâta noroi, încât abia puteam să-mi scot picioarele din nămol. Mergeam prin stepă
și, pe o distanță de 15 verste, n-am întâlnit niciun sat. În sfârșit, către seară, am văzut o casă chiar lângă drum. M-am bucurat și m-am gândit, uite, aici am să cer să mă odihnesc, iar mâine dimineață voi vedea ce va da Dumnezeu. Poate că se va îndrepta și vremea. Când m-am apropiat, am văzut un bătrân beat, îmbrăcat într-o manta militară, care ședea pe o prispă lângă casa aceea. M-am închinat și i-am zis: nu s-ar putea să rog pe cineva ca să dorm aici? Cine ar putea să-ți dea voie în afară de mine? Răspunse bătrânul. Eu sunt cel mai mare aici. Aceasta este o stație poștală, iar eu sunt supraveghetorul. Atunci, rogu-te, dă-mi voie să dorm la dumneata. Ai buletin? Arată-mi actele. Eu i-am dat buletinul, dar el, ținându-l în mâini, mă întrebă din nou: dar unde-i buletinul? În mâinile dumitale, am răspuns. Supraveghetorul își puse ochelarii, citi și spuse: e un act legal, poți să dormi aici, că doar sunt un om bun. Uite, îți dau și un păhărel de rachiu. N-am băut rachiu de când sunt, am răspuns eu. Ei, puțin îmi pasă, cel puțin să iei cina cu noi. Ne-am așezat la masă, el, bucătăreasa, o femeie tânără, destul de amețită și ea, și cu mine. În tot timpul cinei ei s-au certat, învinuindu-se unul pe altul, iar la sfârșit s-au și bătut. Supraveghetorul se duse în tindă ca să se culce, iar bucătăreasa a început să strângă masa, să spele cănile și lingurile, ocărându-l mai departe pe bătrân. După ce am stat puțin, gândind că nu se va potoli curând, i-am zis: eu unde aș putea să mă culc? Sunt foarte obosit din pricina drumului. Uite, taică, am să-ți aștern. Și, punând un scaun lângă banca de la fereastră, care era în față, a așternut o pătură și a pus un căpătâi. M-am culcat și am închis ochii ca și cum aș fi dormit. Multă vreme am mai forfotit bucătăreasa. În cele din urmă a terminat toate, a stins lumina și s-a apropiat de mine. La un moment dat, întreaga ferestruică din colțul din față, atât rama, cât și sticla și pervazul, s-au sfârmat în mici bucăți, risipindu-se cu o groaznică prăietură. Toată casa s-a zguduit, iar în dosul ferestrei s-a auzit un geamă de durere, un strigăt și o zvârcolire. De spaimă, femeia sări în mijlocul camerei și se prăbuși pe podea. Eu am sărit involuntar, crezând că s-a deschis pământul sub mine. Am văzut cum doi vizitii au adus în casă un om plin de sânge, așa că nu-i se vedea nici fața. Acest lucru mai tare m-a înspăimântat. Omul era un curier, care se oprise să-și schimbe caii aici. Vizitiul lui, neputând să cârmească bine, în clipa când voia să întoarcă spre poartă, a spart fereastra cu oiștea și, cum în fața casei se afla un șanț, brișca s-a răsturnat și curierul, căzând, și-a zgâriat adânc capul, lovindu-se de un par ascuțit cu care era întărită prispa. Curierul a cerut apă ca să-și spele rana și rachiu. Și-a spălat-o, a dat un pahar peste cap și apoi a strigat să-i se aducă caii. Eu m-am apropiat de el și i-am zis: cum se poate să pleci cu o durere așa de mare? Un curier nu are vreme să fie bolnav, răspunse el și plecă în galop. Vizitii au târât muierea, care era în nesimțire, spre sobă, într-un colț, acoperind-o cu o rogojină, și au spus: povestea asta i s-a întâmplat dintr-o prea mare spaimă. O să se dezmeticească. Iar supraveghetorul s-a mai treznițel și s-a dus să se culce din nou. Eu am rămas singur. Muierea se sculă curând și început să umble din colț în colț ca o besmetică și în cele din urmă a ieșit din casă. Iar eu, după ce m-am rugat, simțind că mi-au slăbit puterile, mai înainte de a se lumina de ziua, am adormit puțin. Dimineața, luându-mi rămas bun de la supraveghetor, am pornit la drum. Mergeam și înălțam rugăciunea mea cu credință, cu nădejde și cu mulțumire către Tatăl îndurărilor și a toată mângâierea care m-a izbăvit dintr-o nenorocire atât de apropiată. După 6 ani de la această întâmplare, trecând pe la o mănăstire de maici, am intrat în biserică ca să mă rog. Stareța, fiind iubitoare de străini, după liturghie m-a luat la ea acasă și a poruncit să mi se dea un ceai. Deodată sosiră la ea pe neașteptate niște musafiri. Stareța a ieșit în întâmpinarea lor,
iar pe mine m-a lăsat cu călugărițele care îngrijau de chilia ei. O maică smerită care îmi turna ceaiul a trezit în mine curiozitatea de a o întreba: „Maică, ești de mult în această mănăstire?” „De 5 ani,” răspunse ea. „Am fost adusă aici nebună și Dumnezeu și-a făcut milă cu mine în această mănăstire. Maica stareță m-a lăsat să viețuiesc pe lângă ea și m-a tuns în monahism.” „Dar din ce pricină ai nebunit?” o întrebai. „Lucram la o stație de poștă și noaptea, pe când dormeam, niște cai au spart fereastra, iar eu, speriindu-mă, mi-am ieșit din minți. Rudele mele m-au purtat un an întreg pe la locurile sfinte, dar nu m-am vindecat decât aici.” Auzind aceasta, m-am bucurat în sufletul meu și l-am proslăvit pe Dumnezeu, care pe toate le întocmește cu înțelepciune pentru mântuirea sufletului nostru. Au mai fost multe întâmplări felurite, am spus eu, adresându-mă binefăcătorului meu. Dacă ar fi să le povestesc pe rând, nu-mi vor ajunge nici 3 zile și 3 nopți ca să le spun pe toate. Vă voi mai istorisi doar una singură. Într-o zi senină de vară am zărit un cimitir lângă drum și o așa numită capelă, adică o biserică mică, și câteva case care aparțineau sfinților slujitori. Sunase de liturghie și m-am dus și eu acolo. Tot într-acolo se îndreptau și oamenii din împrejurimi, iar unii, până să ajungă la biserică, s-au așezat pe iarbă și, văzându-mă pe mine că vin grăbit, mi-au zis: „Nu te grăbi, o să mai stai destul până începe slujba. Aici se slujește foarte încet. Preotul e bolnăvicios și slujește trăgănat.” Într-adevăr, slujba a durat foarte mult. Preotul, care era tânăr, dar foarte slab și palid, se mișca foarte încet, dar de altfel slujea cu foarte multă evlavie și simțire, iar către sfârșitul liturghiei a rostit o predică foarte frumoasă, destul de lămurită, cu privire la cum se dobândește dragostea față de Dumnezeu. Văzând că sunt străin, preotul m-a chemat la el acasă și m-a oprit la masă. În timpul mesei i-am zis: „Cu câtă evlavie și cât fără de grabă slujiți, părinte?” „Da,” mi-a răspuns părintele, „deși aceasta nu le e pe plac parohienilor care cârtesc. Dar eu nu am ce face, căci mie îmi place ca orice cuvânt al rugăciunii să-l cuget mai întâi și să mă îndulcesc de el și abia după aceea să-l rostesc cu glas tare, căci fără simțire și participare lăuntrică, orice cuvânt rostit va fi fără de rod, atât pentru mine cât și pentru ceilalți. Toată lucrarea stă în viața lăuntrică și în rugăciunea făcută cu luarea minte. Și cât de puțin se ocupă de lucrarea lăuntrică. Asta vine din faptul că nu vor. Nu se îngrijesc de cele duhovnicești, de lumina lăuntrică, mai zise preotul. L-am întrebat din nou: „Dar cum se poate dobândi aceasta?” Se pare că un astfel de lucru este tare greu de înțeles. Câtuși de puțin, ca să te luminezi duhovnicește și ca să fii cu luarea minte, om lăuntric, trebuie să iei un text oarecare din Sfânta Scriptură și să ții toată luarea minte și cugetarea cât se poate mai mult asupra lui. Și așa ți se descoperă lumina înțelegerii. Tot așa trebuie să procedăm și în timpul rugăciunii, dacă vrei ca ea să fie curată, dreaptă și desfătătoare. Trebuie să-ți alegi o rugăciune scurtă, care constă în puține cuvinte, dar care să fie puternică și să o repeți de mai multe ori și timp mai îndelungat, și atunci vei simți gustul pentru rugăciune. Mi-a plăcut foarte mult această îndrumare a preotului, cât era ea de simplă, dar totodată adâncă și înțeleaptă. I-am mulțumit în gândul meu lui Dumnezeu pentru că mi-a arătat un astfel de păstor adevărat al bisericii sale. După terminarea mesei, preotul mi-a zis: „Tu culcă-te puțin după masă, iar eu mă voi îndelinici cu citirea cuvântului lui Dumnezeu ca să mă pregătesc pentru predica de mâine.” Astfel m-am dus la bucătărie. Acolo nu era decât o femeie bătrână care ședea ghemuită în colț și tot tușea. Eu m-am așezat sub ferestruică, am scos din traistă filocalia mea și am început să citesc încet, numai pentru mine însumi. În cele din urmă am auzit că bătrâna spunea în șoaptă neîncetat rugăciunea lui Isus. Eu m-am bucurat când am auzit rostirea deasă a numelui Domnului, cel prea sfânt, și i-am zis:
Ce bine e, maică, să săvârșești mereu rugăciunea. Aceasta este cel mai mântuitor lucru creștinesc. Da, taică, răspunse ea, la bătrânețele mele nu am altă bucurie decât să zic, Doamne, miluiește-mă. Dar de când te-ai obișnuit să te rogi așa? Din copilărie. Nici nu pot să trăiesc fără asta, căci rugăciunea lui Isus m-a izbăvit de pieire și de moarte. Cum? Ia povestește-mi, te rog, pentru slava lui Dumnezeu și pentru slava puterii harice de care e pătrunsă rugăciunea lui Isus. Eu mi-am băgat filocalia în traistă, m-am așezat mai aproape de ea și dânsa a început să povestească. Eram tânără și frumoasă. Părinții mei m-au sfătuit să mă mărit. Nunta urma să fie a doua zi. Mirele venea spre casa noastră și, la un moment dat, când era cam la 10 pași departare de noi, a căzut și a murit. Eu m-am speriat așa de tare, încât am refuzat să mă mai căsătoresc. Și m-am hotărât să trăiesc în feciorie și să călătoresc pe la locurile sfinte ca să mă rog lui Dumnezeu. Totuși mi-era teamă să pornesc la drum singură, ca nu cumva oamenii răi să-și bată joc de tinerețea mea. Atunci o pelerină bătrână pe care o cunoșteam m-a învățat că ori încotro m-aș duce în drumul meu să săvârșesc neîncetat rugăciunea lui Isus. Și ea m-a încredințat cu tărie că în timpul acestei rugăciuni nu mi se poate întâmpla nicio nenorocire pe drum. Eu am crezut toate acestea și, într-adevăr, am umblat fără să mi se întâmple niciun rău pe drum, întocmai cum mi-a spus bătrâna pelerină, chiar în cele mai îndepărtate locuri sfinte. Părinții mei îmi dădeau bani pentru aceasta. La bătrânețe însă m-am îmbolnăvit și preotul acesta mă ține și mă hrănește din milă. Am ascultat cu plăcere povestirea și nu știam cum să-i mulțumesc lui Dumnezeu pentru ziua aceasta, care mi-a descoperit niște pilde atât de ziditoare. Apoi, cerând blagoslovenie de la preotul cel evlavios, m-am dus în drumul meu bucurându-mă. De curând, când veneam încoace prin gubernia Kazan, mi s-a întâmplat să aflu cum se descoperă în mod lămurit și viu puterea rugăciunii făcută în numele lui Isus Hristos, până și în sufletele celor ce se ocupă cu aceasta în mod inconștient. Și cum, totodată, o repetare deasă și îndelungată a rugăciunii este cea mai scurtă și mai singură cale care duce la dobândirea bunelor roade ale rugăciunii. Mi s-a întâmplat odată să dorm într-un sat de tătari. Când am intrat în sat, am văzut sub fereastra unei case o căruță și un vizitiu rus. Caii mâncau lângă căruță. M-am bucurat de aceasta și mă gândeam să rog pe cineva să-mi îngăduie să dorm aici, sperând că, cel puțin, voi dormi împreună cu creștini. M-am apropiat și am întrebat pe vizitiu cine este călătorul. El mi-a răspuns că e un boier care merge de la Kazan în Crimea. În vremea când vorbeam cu vizitiul, boierul, dând la o parte pielea care acoperea căruța, și-a scos capul, s-a uitat la mine și m-a întrebat: Eu dorm aici, dar dumneata? Eu n-am intrat în casă pentru că la tătari e foarte murdar. M-am hotărât să dorm noaptea în căruță. Boierul a ieșit apoi la plimbare, seara era frumoasă și am început să stăm de vorbă. Printre multe altele, el mi-a povestit din propria sa viață următoarele. Până la vârsta de 65 de ani am făcut serviciul la marină, cu gradul de capitan de rangul 1. La bătrânețe m-am îmbolnăvit de o boală de nevindecat, de gută. Așa că, ieșind la pensie, m-am dus în Crimea la moșioara soției mele, fiind aproape în permanență bolnav. Soția mea era cam zănatică. Avea o fire distrată și era o mare jucătoare de cărți. S-a plictisit să trăiască lângă mine bolnav cum eram. Părăsindu-mă, a plecat la Kazan, la o fiica noastră, măritată cu un funcționar care își avea serviciul acolo. Mi-a luat toate lucrurile, ducând cu ea și pe servitorii de la curte, și nu mi-a lăsat pe lângă mine decât un băiețaș de 8 ani, care mi-era fin. Așa am trăit singur vreme de 3 ani. Copilul care îmi slujea avea însușiri deosebite și îmi făcea toate treburile casnice. Făcea curățenie în cameră, făcea focul în sobă, încălzea samovarul, dar cu toate acestea era foarte zburdalnic, un ștrengar care nu tăcea niciodată. Mereu alerga,
Era gălăgios, striga, se juca, făcea tot felul de năzbâtii și din această pricină mă deranja foarte mult. Iar eu, din pricina bolii și din plictiseală, am început să citesc cărți duhovnicești. Aveam la mine o carte admirabilă despre rugăciunea lui Isus, scrisă de Sfântul Grigorie Palama. O citeam aproape mereu și, câte puțin, am început să zic rugăciunea. Băiatul mă stingerea și nicio amenințare nu-l putea înfrâna de la ștrengăriile lui. Atunci m-am gândit la următorul mijloc. I-am poruncit să se așeze în camera mea pe un scaunel și să rostească rugăciunea lui Isus. La început nu i-a plăcut deloc și căuta pe toate căile să scape de acest canon sau tăcea. Ca să-l oblig să îndeplinească porunca, puneam lângă mine varga. Când spunea rugăciunea, eu citeam liniștit cartea sau ascultam cum rostește rugăciunea. Dar îndată ce tăcea, îi arăteam varga și el, speriindu-se, se apuca din nou de rugăciune. Acest lucru mă bucura foarte mult, căci în locuința mea începea să se facă liniște. Am observat că nu mai era nevoie de nuia și că băiatul începea să împlinească porunca bucuros și cu o sârdie. Am observat de asemenea o totală schimbare în firea lui zburdalnică. El a devenit tăcut și liniștit, iar treburile casnice le îndeplinea cu mai mult spor, fapt ce m-a bucurat și am început să-i dau mai multă libertate. În sfârșit, ce crezi că a ieșit din toate acestea? El s-a obișnuit așa de bine cu rugăciunea, încât o făcea aproape mereu și în vremea oricărui lucru, fără să fie silit de mine. Când îl întrebam ceva în legătură cu această schimbare, el îmi răspundea că simte o dorință de neînvins de a rosti întotdeauna rugăciunea. Dar ce simți când o faci? Nimic, numai că mă simt bine când fac rugăciunea. Dar în ce constă binele acesta? Nu știu cum să vă spun. Simți oare o veselie? Da, o veselie. Băiatul împlinise 12 ani atunci când începu războiul din Crimea. Eu am plecat la fiica mea în Kazan, iar pe el l-am luat cu mine. Aici i-am făcut loc în bucătărie împreună cu alți servitori. Din această pricină, tângea foarte tare și mi se plângea că oamenii, glumind și făcând diferite nezbâtii între ei, s-au agățat și de ei, luându-l în bătaie de joc și că îl împiedică să facă rugăciunea. În sfârșit, după vreo 3 luni, a venit la mine și mi-a zis: o să plec acasă, aici nu mai pot să sufăr plictiseala și gălăgia. Eu i-am răspuns: cum poți să te duci pe vreme de iarnă la o distanță așa de mare? Mai așteaptă până ce voi pleca eu, atunci te voi lua și pe tine. A doua zi băiatul a dispărut. L-am căutat peste tot, dar nu l-am găsit nicăieri. În cele din urmă primesc o scrisoare de la oamenii din Crimea care îmi păzeau moșia, în care se spunea că acel băiat a fost găsit în casa mea, pustie, la 4 aprilie, a doua zi de Paști. Zăcea mort pe podelele în odaia mea, cu mâinile așezate pe piept, cu pioșenie, cu căciula sub cap și îmbrăcat cu același surtuc cu care fusese îmbrăcat la mine și cu care plecase. L-au mormântat în grădina mea. Când am primit această știre, am fost foarte mirat cum de a putut ajunge atât de repede băiatul până la moșie. El a plecat pe 26 februarie, iar la 4 aprilie a fost găsit. Ca să faci într-o lună de zile aproape 3000 de verste, trebuia să-ți ajute Dumnezeu ca să-i poți face. Chiar cu căruța, căci ar veni câte 100 de verste pe zi, iar el era pe deasupra îmbrăcat în haine de vară și fără o copeică în buzunar. Să admitem că l-o fi luat cineva cu căruța, dar nici așa nu ar fi putut ajunge fără pronia deosebită a lui Dumnezeu pentru el. Iată cum băiatul meu, spuse în sfârșit boierul, a gustat rodul rugăciunii, iar eu nici la bătrânețe n-am ajuns la măsura lui. Mai apoi i-am zis boierului: e foarte frumoasă cartea preacuviosului Grigorie Palama, pe care ați binevoit să o citiți, și eu o știu. Dar în ea se vorbește mai mult despre rugăciunea lui Isus orală. Citiți cartea care se numește Filocalia. Acolo veți găsi o cunoaștere deplină și desăvârșită, care ne arată cum se poate dobândi rugăciunea lui Isus duhovnicească, ce se face în minte și în inimă
și cum se gustă rodul ei cel prea dulce. Cu prilej la acesta i-am arătat și Filocalia mea. Am văzut că el a primit cu plăcere sfatul meu și a făgăduit să-și facă rost de o astfel de carte. Doamne Dumnezeule, mă gândeam în sinea mea, ce minunate arătări ale puterii dumnezeiești se vădesc din această rugăciune. Atât de înțeleaptă și atât de pilduitoare este întâmplarea aceasta. Pe băiat nu Iaua l-a învățat rugăciunea, ba i-a servit și ca mijloc de mângâiere. Oare necazurile și năpastele întâlnite pe calea rugăciunii nu sunt tot niște nuielușe ale lui Dumnezeu? Și dacă e așa, de ce ne temem și ne tulburăm când ni le arată mâna Domnului Dumnezeu, Tatăl nostru cel ceresc, Cel ce e plin de nemărginită dragoste? Și când această nuielușă ne învață să ne deprindem mai stăruitor cu rugăciunea și ne conduce spre o negrăită mângâiere. Când am terminat cu aceste istorisiri, i-am spus binefăcătorului meu: iertați-mă, pentru numele lui Dumnezeu, am trâncănit prea multe, iar Sfinții Părinți numesc convorbirile fără măsură, chiar și pe cele duhovnicești, grăieri deșarte. E timpul să-l văd pe tovarășul meu de drum, cu care voi pleca la Ierusalim. Rugați-vă pentru mine, păcătosul, ca Domnul, cu mila lui cea mare, să-mi întocmească drumul meu în cele bune. Îți doresc, iubitul meu frate în Domnul, răspunse el, ca harul lui Dumnezeu, cel plin de dragoste, să-ți lumineze drumul tău și să te însoțească, așa cum îngerul Rafael l-a însoțit pe Tobie. Sfârșitul poveștii a patra. Vă mulțumesc că ați ascultat. Doamne ajută!